Salutare toată lumea, mă numesc Gabi și facem Clash și dau puțin pauză. Și uitați, ne jucăm cu Tudor, Hit, nu știu ce o să facem. Doamne, ce net! Așa. Și m-am uitat în celălalt episod Pixel Gun. Așa. M-am putut dori să se îmbete. Nu se lambă sau Princess. E foarte bună Princesa. Ați văzut, ne-am șters clanul că mi-a dat un pic de la toți membrii. Ei erau Elder. O, nu atinge asta. Doamne, nu știu cum, asta ne bate pe toți, bagă bine rău de toți. Da, nu mă bate. Nu pot să-i bag armată la turn. E ca țap de fu. Vreau niște energie. Mi-a luat un. Dacă mă bate. Hai că iau turnul. Iau turnul. Eu să bag un foc. Wow, mă bate? Cred că mă bate. Dacă mă bate, nebunesc. Că bine. Aulu. Aulu, era să opresc filmarea. Bă, ce bun e asta! Adică Tudor. Bă, ăsta mă bate. Bă, ăsta mă bate. Fiu, yes, i-am dat. What? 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 Vedeți și voi ce nu văd eu? Ce? Ce? Mă ia? Doamne, ce bun e! De bine că mă turn. Dacă nu iau cu astea turne... Serios? Mamă, nu pot să-l bat. Hai bă, că mai e și 3 minute. Ce? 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 Mă bate? Oricum ăsta e de extra. El n-a făcut niciun betă. Am vrut decât să nu încerc. Poate-l bate. Și cu betă ăsta. Sili, bine. Wow, m-a bătut. Wow.
cum de pe ăsta n-a făcut niciun battle cu el, ăsta a fost slab. E cool. Ia. Deci ăsta mi-a dat mie și de la cât mine, i-a dat și de ăsta. O spun și eu. Uite că am făcut câteva battle cu el. Mai decât asta l-a făcut. Aici chiar n-aveam net și mă suna și mama. Mă suna și mama. Uaa, mi-a dat ăsta ce cânt. Wow, 17 români. Doamne. Unde stai ce de asta și și am revenit pe Clash of Clans. Wow! A venit Alex Tomescu! Dar e slab și e Arena 1 pe Clash Royale. Arena 1 pe Clash Royale. Venise și ăsta. Deci când prea net. Wow, serios? L-am făcut gol, am invitat pe Andrei și mă aștept clanul meu și